Bine v-am regăsit, stimați telespectatori, la această nouă întâlnire. De ceva vreme aici, la Școala Familiei, împreună cu invitații mei de astăzi, Marcel și Dana Salahoru, discutăm relația copii-părinți și, practic, putem spune că am întors-o pe toate fețele. Am văzut în episoadele noastre că familia a fost gândită de Dumnezeu să fie locul unde trebuie să se manifeste voia Lui. Este nevoie ca noi, părinții, să punem în copil valorile lui Dumnezeu, astfel încât el să ajungă la cunoașterea lui Dumnezeu. Apoi, chipul lui Dumnezeu să fie proiectat în copil și, după aceea, copilul să manifeste chipul lui Dumnezeu în afara lui. Am văzut și că Dumnezeu are o promisiune pentru fiecare copil. Să cinstești pe tatăl tău și pe mama ta ca să fii fericit și să trăiești multă vreme pe pământ, spune Dumnezeu. Iar pentru părinți, Dumnezeu are un sfat. Și voi, părinților, nu întărâtați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți în mustrarea și învățătura Domnului. Relația copil-părinte este relația determinantă a vieții, așa am văzut în episodul trecut. În această relație copilul își formează caracterul și cu acesta va intra în viață, în toate celelalte relații și de acest caracter va depinde fericirea lui. Statisticile ne arată că o societate în care copiii nu își respectă părinții se degradează. Copilașul este gândit în planul lui Dumnezeu să se nască din iubirea a doi oameni. Dar înainte, practic, fiecare dintre noi ne-am născut din iubirea a doi oameni. Fiecare dintre noi are un tată și o mamă. Dacă am privit de sus, de la înălțimea cerului, pământul, noi oamenii am apărea ca niște puncte mici, minuscule. Și probabil că cu când ne-am ridicat mai sus de pământ, cu atât am părea mai mici și mai neînsemnați. Și totuși, fiecare ființă umană a fost creată și a pornit din inima unui Dumnezeu extraordinar și pentru fiecare dintre noi, în fiecare dintre noi, Dumnezeu și-a pus chipul lui și amprenta lui și suntem legați pentru eternitate și acesta este practic scopul nostru. Să îl cunoaștem pe Dumnezeu și să îl facem de cunoscut prin viețile noastre. Creați fiind după chipul lui Dumnezeu, ființele umane rămân ontologic legate de Creator. Pentru că am fost creați, de fapt, pentru veșnicie. Tocmai de aceea merită să ne investim în formarea omului și, în primul rând, în formarea celor desprinși din noi, copiii noștri. Am vorbit despre partea copilului până acum în relația copil-părinte. Haideți să vedem și care e partea părintelui în această relație. Dacă ar fi să vorbim simplu, probabil că cei mai mulți dintre noi am spune să-și educe copilul. Și putem vorbi de o educație academică sau o educație cognitivă care poate fi aleasă, poate fi deosebit de aleasă, dar oricât ar fi de aleasă este incompletă. Pentru că alături de asta educație mai trebuie adăugat cel puțin o educație civică, mă refer la relația cu semenii, care este foarte importantă, este vitală. Să-l înveți pe om să fie om între oameni, dar nici măcar aceste două puse la oaltă nu sunt suficiente. Căci ce ar folosi unui om să devină un bun cetățean al cetății și un bun specialist dacă și-ar pierde sufletul? Sufletul, acea parte eternă din noi care transcende materia, transcende efemerul și va sta cândva în fața lui Dumnezeu, în fața unui Dumnezeu care va judeca toate lucrurile. Deci, alături de educația academică și educația civică, cred că este obligatoriu ca noi, ca și părinți, să venim în dreptul copiilor noștri și cu o educație spirituală. Așadar, educația, dacă ne gândim la părinte, este responsabil să-l învețe pe copil raportarea la Dumnezeu, raportarea la semeni și să-l învețe pe copil raportarea la mediul înconjurător. Să-l învețe cum să cunoască universul în care trăiește, astfel încât să poată pune în slujba omului și în același timp să respecte acest univers, să spunem planeta noastră, dar nu numai planeta noastră, încât să fie unul care o protejează și nu o distruge. Ce ne învață Biblia despre asta? Cred că e bine pusă întrebarea.
Pentru că dacă Biblia este cuvântul lui Dumnezeu, trebuie să ne uităm în primul rând la ce spune Dumnezeu despre acest subiect care este de o importanță vitală. Încă în urmă cu o săptămână am stat în fața sintetizării lui Pavel asupra învățăturii Scripturii în direcția relației copii-părinți. Și referindu-se la partea părinților, pentru că în urmă cu o săptămână ne-am referit la partea copilului, el spune, da. Și voi, părinților, nu întărătați la mânie pe copiii voștri, ci creșteți în mustrarea și învățătura Domnului. Observăm în aceste câteva cuvinte că se vorbește despre o responsabilitate față de semeni și despre o responsabilitate față de Dumnezeu, o raportare la semeni și o raportare la Dumnezeu. De aceea, atunci când vorbim despre conținutul educației, cred că e obligatoriu să privim la cele două dimensiuni în primul rând, raportarea la Dumnezeu și raportarea la semeni. Atunci când vorbim de raportarea la Dumnezeu, aș vrea să zăbovim pentru început pe această fațetă a adevărului, afirmației lui Pavel. Cred că textul cel mai cuprinzător este cel din Deuteronom, capitolul 6, și îndemn toți părinții să se uite la acest text și să-l studieze cu mare atenție, pentru că acolo avem tot ceea ce noi trebuie să facem ca și părinte, într-o coace de nucă. Ascultă Israele, ne spune autorul cărții din Pentateuch, a cincea carte din Pentateuch. Ascultă Israele, Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu tot cugetul tău. Și porunca aceasta pe care ți-o dau astăzi, să le ai în aceste porunci, să le ai în inima ta, să le tipărești în mintea copiilor tăi și să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei scula și când te vei culca. Să le legi ca un semn de aducere aminte la mâini, să-ți fie ca niște fruntari între ochi, să le scrii pe ușorii ușii tale și pe porțile tale. Spune Dumnezeu prin aceste cuvinte. E o poruncă în ultimă instanță pe care Dumnezeu o dă fiecărui israelit. Textul vorbește de modul în care îi se cere părintelui să-l facă de cunoscut pe Dumnezeu spre copilul său. Și afirmația este foarte bine cumpănită și apăsată. În primul rând, textul ne spune prin înțelegerea și însușirea adevărului. Cred că orice părinte, dacă vrea să-și influențeze spre viață copilul, trebuie să înțeleagă și să însușească adevărul. Această învățătură este dată doar în câteva cuvinte. Ascultă, Israele, Domnul Dumnezeul nostru este un singur Domn. Dacă nu înțeleg aceasta, nu am nimic. Nu am înțeles nimic și nu am nimic de oferit. Nu am înțeles esența lucrurilor. Pentru că Creatorul este ultima realitate. Este singurul care merită dedicarea și iubirea noastră. Și nu poți trăi viața cu înțelepciune, fără să știi și să respecti acest lucru. Deci, în primul rând, prin înțelegerea și însușirea adevărului. Dar textul nu se oprește aici, ci merge mai departe. În versetul următor, din Deuteronom 6, găsim scris: să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău și cu toată puterea ta. Și poruncile acestea pe care ți le dau astăzi, să spune Dumnezeu, să le ai în inima ta. Cu alte cuvinte, nu e suficient să înțelegi și să însușești adevărul, ci trebuie să poți fi un model în trăirea și asta înseamnă să le ai în inima ta? Să le ai în inima ta și să-L iubești pe Domnul Dumnezeul tău. Deci este deja un pas în a fi un model. În primul rând, demonstrezi că ți-ai însușit aceste adevări nu la nivel intelectual, ci la nivel practic. Dacă nu-L iubești pe Dumnezeu, nu vei găsi o motivație să-L transmiți mai departe valorile Lui. Și dacă nu iubești pe Dumnezeu, copilul tău și vrei să totuși să transmiți aceste informații mai departe, va primi o informație, dar nu mai mult. Și niciodată copiii noștri nu vor modela în viața lor decât ceea ce vor vedea că noi am modelat în viața noastră, cel mult ceea ce vor vedea că noi am modelat în viața noastră. La fel, Michelangelo spunea: marea iubire se naște din marea cunoaștere. Să te fii investit atât de mult în cunoașterea Lui, încât să ajungi să-L iubești cu toată inima ta. Și atunci când iubești, vorbești despre iubirea ta prin fiecare vorbă, prin fiecare gest, prin atitudinea ta. Fără acest lucru nu ai ce învăța pe copilul tău. Mi-aduc aminte că Domnul Iisus spunea că cui se iartă mult, iubește mult. Mă gândesc că acela căruia i s-a iertat a ajuns să-L cunoască pe Domnul Iisus foarte bine. Îl are în inimă și atunci îl poate iubi cu adevărat pe Domnul Iisus. Așa este, trebuie să fim conștienți de lucrul acesta. Pentru că toți ni s-au iertat foarte mult.
Dar dacă nu înțelegem lucrul acesta la modul practic, dacă nu simțim că Dumnezeu ne-a luat povara vinovăției noastre, nu putem nici iubi. Nu se manifestă iubirea, da. Așa este. Trebuie să facem pași în direcția Și cunoașterii. Apostolul Pavel îi spune lui Timotei, vorbește despre credința din inima lui Timotei, să lășluită în primul rând în bunica și apoi în mama. Cu siguranță că Timotei a văzut un mod de viață practic și concret referitor la Dumnezeu și la exersarea credinței în el, în bunica și pe urmă în mama, ca să poată să fundamenteze pe această realitate din familie, ceva ce el urma să devină. Deci poruncile să le ai în inima ta. Această bunică a avut aceste porunci ale lui Dumnezeu în inima ei, l-a iubit și pe Dumnezeu și la fel mama ei. Și copilul a făcut un lucru natural. Învățând, se pare un copil fără tată, a învățat să calce pe aceleași urme. Și vedem efectul muncii lui, un efect de care a beneficiat întreaga omenire. Și un model pentru întreaga omenire. Dar nu e suficient nici măcar prin model. Trebuie în primul rând să îl integrezi pe Dumnezeu prin înțelegerea și adevărului, dar prin model, dar mai trebuie să transmiți pe copilul tău acest lucru și prin învățătură. De aceea textul Scripturii continuă să le întipărești în mintea copiilor tăi, să vorbești de ele când vei fi acasă, când vei pleca în călătorie, când te vei culca și când te vei scula. Trebuie să înțelegem ad literam și să le luăm ad literam acestea? Aș fi tentat să spun da, dar nu știu dacă vă puteți imagina un om care să aibă un unic subiect de discuție. Păi, tocmai că mă gândeam că oare cum ar fi, sau nu cum ar fi, că știu cum intră o familie creștină, dar nu li se va părea copiilor că e prea monotonă viața, și același lucru, tot același lucru. Nu-i va alunga lucrul acesta. E plictisitor? Cum e să ai un singur subiect? Oricât ar fi de interesat acel subiect, cei din jurul tău în scurt timp nu vor mai putea auzi vorbindu-se despre el. Vă puteți imagina un om care să aibă legat la încheieturea mâinii o carte în care să fie scrisă poruncile lui Dumnezeu, să plimbe cu ea peste tot. Sau un om în casa căruia pe ușorii ușii și pe pereți să fie scrisă legile și poruncile lui Dumnezeu. Poate n-ar fi chiar așa de rău. Dar dacă lucrul acesta le face excesiv, probabil că copiii ar fi saturați, probabil că vecinii prima dată ar fi surprinși, poate plăcut. A doua, a treia, a cincea, a 50-a oară, spune, domnule, ești cam monoton. Textul din Deuteronom nu se referă la aceasta, ci ceea ce spune este că tu ca și individ să fii atât de impregnat de caracterul lui și de puterea lui Dumnezeu, de poruncile lui Dumnezeu, încât aceasta să transpară în tot ceea ce ești și în tot ceea ce faci. De ce e important? Atât de important acest lucru. O relație corectă cu Dumnezeu umple nevoile de bază ale omului. Un om nu poate fi împlinit fără o relație semnificativă cu Dumnezeu. Noi suntem, dacă ar fi să privim dintr-o perspectivă structuralistă, ființa umană ai putea să o asemeni cu o sumedenie de sertărașe și fiecare să cere umplut. Și astăzi umpli pe unul, de exemplu tiparul gândirii logice, mâine umpli altul, tiparul afectivității, dar în scurt timp vei ajunge la un tipar pe care scrie tiparul transcendenței, tiparul Dumnezeu. Dacă tiparul ăla nu umpli, sertărașul aceea nu umpli, ești un nefericit. Dar mai mult, când ai umplut acest tipar, acest sertăraș, îți dă o corectă imagine despre tine însuți. Pentru că noi care avem o valoare derivată, înțelegem cine suntem cu adevărat, doar privim la cel din care derivăm. Ne dă o imagine corectă despre noi înșine și doar prin această reflectare, golul lăuntrii din noi se umple. Fără această reflectare, golul se adâncește, devenit hău. Și pentru că se adâncește, dacă se adâncește golul din noi, se va vedea în raportare la semeni. Pe când dacă golul este umplut de prezența lui Dumnezeu, care dă o corectă imagine de sine, ne va avea o corectă raportare la semeni. Puțin, eu mi-aduc aminte că văd în societate, văd oameni care nu se raportează la Dumnezeu, dar totuși au o relație bună cu ceilalți din jur. Ar fi de interesat de văzut și de pătruns în istoria vieții fiecărui om și în istoria fiecărui cuplu. În noi sunt vestigii ale frumuseții caracterului lui Dumnezeu. Mai avem un dram de afectivitate, mai avem un dram de compasiune. Practic le-am învățat astea de la părinții noștri sau de la alții. Mai avem și în conștiință din ele și unii mai mulți, alții mai puțini, depinde și de gena noastră ce s-a întâmplat în
viețile înaintașilor noștri, depinde și în felul cum ne-am trăit viața până acum și cum am fost educați, dar undeva în conștiința noastră ceva mai strigă. Dar glasul cel mai pregnant din fiecare om este vreau să fiu împlinit și vreau să fiu satisfăcut. În măsura în care partenerul, cel din jur, semenii noștri, vin și pun o cărămidă la edificiul semnificației tale, la edificiul care are nevoie de acea cărămidă de bază a dragostei, la edificiul valorii mele, ei sunt bineveniți și probabil că vor primi din partea mea mulțumiri și încurajări. În momentul în care cei din jur ne calcă pe bătături, cei din jur vor ceea ce vrem și noi de fapt și intră în conflict cele două vreri, în momentul acela ceea ce iasă din noi este cu totul altceva decât frumusețea caracterului lui Dumnezeu. Și dacă ne uităm în familii, vedem, mă întreb cât de mult e preponderentă una sau cealaltă. De multe ori sunt compromisuri mai mult decât vieți împlinitoare. Recent eram la o nuntă cu un prieten, un păstor, de ce să nu spun, cu Gigi Cosman, și după ce s-a încheiat, spunea el, știi, este inadmisibil cum Dumnezeu ne-a creat ca să fim pe zi ce trece mai împlinite în relația de căsătorie și eu experimentez lucrul acesta acum la bătrânețe și totuși oamenii cei mai mulți dintre ei experimentează reversul. Este o mare tragedie în care trebuie, că eu cred că asta este o realitate. Am cunoscut în procesul de consiliere multe căsnicii destrămate. M-am uitat în jur și am văzut extrem de multe compromisuri. Nu vreau să generalizez că n-am eu dreptul să fac lucrul acesta. Eu însumi, relația cu soția mea, cred că, deși o iubesc și probabil că ea poate spune același lucru în dreptul ei, n-am avea nicio șansă cu adevărat dacă Dumnezeu n-ar fi acolo. Suntem prea egoiști. Dacă ei să fim sinceri, suntem prea egoiști ca să putem să mai lăsăm loc ca celălalt să fie împlinit. Cred că fiecare dintre telespectatori pot să ridice mâna și să spună și eu tot așa zic. Dar o relație corectă cu Dumnezeu este mijlocită de părinte. Pentru că copilul la vârsta aceea fragedă, de câțiva anișori, copilul este mediată imaginea Dumnezeu prin ceea ce eu ca și părinte dau. Dacă eu vin și sunt un părinte autoritar, un părinte foarte ferm și unde nu mai încape acceptare, îngăduinte și dragoste pentru că eu sunt axat pe legi, poate uneori chiar nedrepte și arbitrare, copilul va învăța că Dumnezeu este un despot. Un rigid. Un rigid. Chiar dacă sunt drepte poruncile și, să spunem, principiale, el va învăța Dumnezeu este Dumnezeu rigid. Dacă eu învăț că copilul meu are nevoie de acceptare, are nevoie de susținerea mea, chiar și când calcă în străchin, în momentul acela copil învață că el este iubit necondiționat și va privi la Dumnezeu ca unul care îl iubește. Deci, raportarea la Dumnezeu a micului om este influențată radical de atitudinea părintelui față de el. Și de aceea noi îl punem prin această cale, îl punem pe copil pe calea fericirii sau a nenorocirii. Pentru că el pleacă cu un handicap în relația cu Dumnezeu și implicit cu semenii, sau pleacă cu o tară pozitivă în sensul că i-am dat un model de raportare la Dumnezeu și implicit la semeni. Deci nici prea rigid nu-i bine, nici prea de lăsător, că pe urmă lasă că Dumnezeu mă iartă, nu-i chiar așa de rău. Așa, am înțeles. Așa este. Nimic din ceea ce pui în copii nu trece pe lângă ei. E foarte important de reținut lucrul acesta. Fie că sunt lucruri pozitive sau negative, fie că copilul pare să observe sau nu, dar absolut nimic din ceea ce pui în ei sau în fața lor nu trece pe lângă ei, influențează într-un fel sau altul. Cred că e foarte încurajator dacă ne gândim că ei sunt ca un burete care absorb tot ceea ce noi le oferim și cu siguranță vârstele mai micuțe absorb mai mult și sunt mai deschiși pe măsură ce înaintează în vârstă, cresc în independență și firesc cumva să-și ia resursele din sine, din relațiile exterioare casei. Am fost plecați recent din localitate și am întâlnit în drumul nostru un om care a fost dat de acasă destul de mic și pus într-un orfelinat, pentru că părinții nu mai aveau resurse. Ca să-l țină erau mulți copii, părinții erau săraci și au gândit că e cea mai bună soluție pentru el. Omul acesta este undeva în jurul vârstei noastre, deci a prins o perioadă din asta comunistă prin orfelinate. Și locul în care a ajuns a fost unul extrem de nefast pentru sufletul lui. Foarte multă violență, foarte multe abuzuri de toate felurile și stăteam și îl priveam și el a făcut o mărturisire foarte interesantă și a zis: singurul lucru pe care îl știu despre Dumnezeu
vagile mele amintiri despre Dumnezeu din copilărie a fost lăsat de bunica. Pentru că uneori, pe perioada verii, bunica venea și mă lua din orfelinat și mă ducea cu ea la biserică. Și mă gândeam eu, cu siguranță o fi fost o bunicuță de la țară, care se ducea duminica, că așa e frumos, la biserică și lua și copilul după ea, că doar ce să faci, că nu-l lași acasă singur. Și ceea ce pare foarte puțin. Acum, din perspectiva noastră, dacă stăm să ne uităm la investiția bunicii, zicem că a fost așa mică și minimă. Și totuși, acest adult cu care noi povesteam spunea, ea mi l-a întipărit pe Dumnezeu în ființa mea, prin faptul că mă lua și mă ducea cu ea la biserică. Când același om spunea, când am plecat la orfelinat, mi s-a băgat în buzunar, probabil de bunică, rugăciunea Tatăl nostru. Și în final am învățat-o și așa după de rost, dar am mâncat o bătaie zdravănă când a fost descoperită de educator. Dar rămăsese cu aceste lucruri, îmi spune Dana. Rămăsese cu acele imagini ale bisericii și cu rugăciunea Tatăl nostru. Într-o viață dură, un om inteligent, dar cu o viață grea. În felul acesta îl înveți, întipărești în mintea lui un comportament care ține de felul în care tratezi pe semeni, minima lecție de iubire. Să nu treci pe lângă oameni ca pe lângă un copac, ci ca pe lângă o ființă umană, privindu-l în ochi și salutându-l cu bunăvoință, bună dimineața. Sau multe alte lucruri pe care ca și părinte dorești să-l întipărești. Cum întipărești? Cum poți să întipărești un lucru pe care dorești să ia viață, să prindă viața în inima copilașului tău? Scriptura când zice să le scrii pe mână, pe frunte, să fie pe ușiorii casei tale, când ieși din casă, când intri în casă, să fie primele lucruri pe care începi să le vezi. Când mă gândesc la noi și la contextul în care fiecare dintre noi suntem, trebuie să fie un mod de viață natural, simplu, să fii acolo, să fii dispus, să întipărești în mintea copiilor tăi pe Dumnezeu și perspectiva despre El. Și îmi aduc aminte, fetele noastre erau mici și ne luasem o mașină nouă și ne-am propus să ne ducem Nouă, dar second. Nouă pentru noi. Nouă era pentru noi. E interesant de spus că era, în 93 era o mașină străină, mașină pentru care n-ai fi găsit piese de schimb în toată România. Trebuia să mergi în străinătate în anul acela să poți să faci reparație. Și am luat mașina și am plecat la mare. Până la mare, că am zis că să-i facem rodajul și să vedem cum se comportă mașina și era micuță, avea numai 2 uși în față și pentru ca să ajungi pe bancheta din spate puteai face lucrul ăsta numai prin ușile din față. Dar era ideală pentru perioada de viață în care noi eram, pentru că nu ne-am fi dorit ca să aibă posibilitatea să umble pe la uși și să deschide ușile în timp ce mașina merge. Așa că am pus-o pe mama în spate și pe fetele noastre împreună cu ea în mașină și am plecat la mare să testăm mașina, de fapt, era scopul nostru. Și am trecut de Fetești, era în mijlocul nopții, spre 12 noaptea și fără nicio explicație, în câmp deschis, destul de departe de orice așezare omenească în momentul acela, am rămas fără nicio sursă de lumină. Și ne-am oprit, Marcel cu mine, cu 2 copii mici și cu mama, în mijlocul câmpului deschis, într-o mașină, într-un întuneric besnă. Și, bineînțeles, prima întrebare era ce să facem? Ce să facem în momentul acesta? Care-i soluția? Păi n-aveam prea multe, așa că ne-am apucat și ne-am rugat. Și acum țin minte rugăciunile fetelor. Cred că 3 ani și 5 ani aveau fetele noastre, dacă bine mi-aduc aminte. Și s-au rugat și ele în limbajul lor simplu de copii și noi, adulții. Și pe urmă am pornit mașina și așa pe întuneric, încet ne-am dus până am ajuns în primul sat. Dor Mărunt, numele satului, nu pot să-l uit. Și ne-am oprit la, cred că era un fel de bufet din ăsta de Crâșma noapte. din stat, încă nu era 12 de ani, încă era deschis. Crâșma din sat, să întrebăm, există aici cineva cine ne-ar putea ajuta că avem o problemă cu mașina? Și localnicii au zis, mergeți că acolo la numărul cutare, pe strada asta principală, este un pasionat. Și acolo, într-adevăr, am găsit un pasionat. Marcel cred că ne-ar putea spune mai multe despre felul în care ni s-a rezolvat problema mașinii,
Dar e clar că nu am fi găsit un astfel de om în toată România care să fie avut tenacitatea și răbdarea să meargă pe firul electric până când au descoperit... Fără piese, să facă improvizații, piese sigur nu s-ar fi găsit. Deci la un atelier clasic, la o reprezentanță chiar fără piesă n-ai făcut-o nimeni. Dar omul ăsta avea așa... Era pasionat. Era pasionat, asta spune totul. Da. Și ne-a rezolvat, ne-a oferit și cazare până când am plecat de acolo, știi? Dimineața am plecat de acolo, ne-am plecat și odihniți și cu mașina rezolvată. Mă rog, mai puțin eu ca să cu el până am rezolvat. Tu mai puțin odihnit, noi cu mașina rezolvată. Dar am avut, spune Dana, curajul să nu ne rugăm în gând și să punem problema asta pe tapet. N-am vrut să fim triumfali, uite, Dumnezeu nostru după ce a rezolvat-o, ci să lăsăm pe copii să roage, să vadă și posibilitatea unui răspuns neprimit și posibilitatea unui răspuns primit. Un fleac, nu? Dar fleacul ăsta a lucrat ceva în copiii noștri pentru că și-a adus aminte de peste ani de această experiență. De fapt, în general am încercat să gândim atunci când a fost posibil ieșirile noastre în termenii aceștia, cu ani și ani în urmă. Am făcut o ieșire împreună cu câțiva prieteni, la ora aceea aveam o mașină de 8 locuri și am mers să vedem cele 7 biserici în Apocalipsa, în Turcia. Și eram împreună cu câte 2 familii și plus ne-am luat fetele. Una era în clasa 8-a și una în clasa, avea chiar treapta, și una era în tipul școlii și una era în clasa 6-a. Am zis, dom'le, trebuie să-i luăm cu noi. Și o săptămână au lipsit de la școală și am mers să vedem biserici în Apocalipsa. Știți, biserici în Apocalipsa impropriu zis. N-ai văzut nicio clădire în care poți să spui aici a fost biserica. Nu mai există așa ceva. Ai văzut localitățile în care au fost bisericile respective. Și au fost nici biserici, măcar, ci numai... localitățile sau... Pietrele din localitățile. Da, Efesul era cel mai bine păstrat. Restul era, eventual, Izmirul era orașul... Ruinele erau. Era orașul nou, dar... ceea ce am vrut, de fapt, când am fost acolo, am avut un obiectiv și unul dintre ele a fost te uitam în Scriptură, studiam ce s-a întâmplat, studiam contextul istoric în fiecare dimineață înainte de a pleca la biserica care o vizitam și copilul învăța despre ce a fost cândva și care era binecuvântarea lui Dumnezeu într-un astfel de loc. Biserici atât de importante încât Dumnezeu a găsit de cuvință prin Apostolul Ioan să le menționeze și să le lase pe paginile Scripturii. Dacă bine mi-aduc aminte, aveam 3 lucruri trebuia să ținem minte. Problema bisericii, portretul lui Hristos, În primul rând, portretul lui Hristos, problema bisericii și soluția. da, soluția, ce anume din portretul lui Ați avut Hristos. o cameră de filmat cu voi. N-am mai avut. Dar Cred că era un documentar. pentru noi ne pare rău că n-am făcut-o. N-am mai avut posibilități atunci. Eram mai săraci decât, nu știu că eram mai săraci, dar n-aveam cameră. Și în sensul că nu știu că suntem acum mai bogați, în sensul ăsta. Și ceea ce am urmărit în schimb este copiii să vadă că binecuvântarea de ieri nu înseamnă și binecuvântarea de mâine. Faptul că, ca și biserică, ele erau binecuvântate de Dumnezeu. Într-un teren ostil a putut ca împărăția lui Dumnezeu să coboare într-o comunitate restrânsă și Duhul lui Dumnezeu să manifeste acolo, cerul să condenseze, să atingă pământul în punctul acela, care e un lucru extraordinar. N-a fost garanția faptului că acest va fi valabil și peste 2000 de ani. Și lucrul acesta se aplică vieții fiecare dintre noi. Acesta e valabil la nivelul vieții individului și este valabil la nivelul comunității. Deci am încercat să transmite ceva despre Dumnezeu mai mult decât o excursie, că ne-a simțit bine. Dacă tot acolo am fost și dacă tot am fost acolo, am mers și la Pamucale. Și dacă tot am fost acolo, deși era scump strandul de sus, era un, nu putem spune strand, era un lac artificial în care vedeai pe dedesubt coloanele construcțiilor de odinioară, în jur plin de flori. Le-a creat impresii plăcute, dar ne-a interesat mai mult învățătura despre Dumnezeu decât euforia momentului. Și au învățat despre Dumnezeu și din natură? Să înțeleg? Era plin de oleandri și Pamucale, un loc minunat. Dar ceea ce nu se poate să nu se lipească, adică marea întrebare pe care e imposibil să nu-ți rămână întipărită în suflet dacă faci o astfel de excursie, este cum e posibil ca Dumnezeu să fi vorbit locurilor acelora într-un mod atât de specific și de concret. Și acum, noi, turiștii din vremea aceasta, în timp ce călătorim prin aceleași locuri, despre Dumnezeul nostru să nu mai existe nicio urmă. Creștinii puteai număra pe câteva mâini, probabil. De fapt, am întâlnit unul singur, în mod întâmplător. În rest, tot ce am văzut a fost o lume musulmană.
Să subliniați, vă rog, care este adevărul pe care trebuie să-l transmită părinții copiilor lor. În cazul de față, cel puțin pentru mine, a fost faptul că binecuvântarea de astăzi nu este garanția binecuvântării de mâine. Între cele două lucruri, ca să fie o continuitate, trebuie să fie ascultare de Dumnezeu și o viață de închinare înaintea lui Dumnezeu. Și că întipărirea adevărurilor despre Dumnezeu trebuie să fie un mod de viață pe care îl poți exersa ca și părinte în diferitele contexte ale vieții. Și dacă lucrurile acestea s-au pierdut pentru acele meleaguri, a fost datorită faptului că părinții nu au trăit porunca aceasta pe care Dumnezeu a dat-o în Deuteronom și despre care vorbim acum. Și obiectivul nostru care trebuie să fie acum? Cred că obiectivul nostru ca părinte este să-L înălțăm pe Dumnezeu în ochii copiilor noștri, pentru că este calea împlinirii și fericirilor. Ca și părinți, cred că avem în raportarea la copiii noștri două tendințe extreme. Una ar fi să le dăm toate necazurile noastre, să vorbim cu ei despre toate necazurile noastre, dar asta s-ar putea ca să devină împovărător și prea mult la un moment dat pentru ei, sau din contră, din dorința de a-i proteja și de a-i scuti de bătăliile noastre, să nu le spunem nimic. Cred că echilibru între aceste două extreme ar trebui să fie un bun mod de administrare a adevărurilor lui Dumnezeu. Pentru că eu cred că în fiecare dintre noi există lecții mari despre umblarea cu Dumnezeu pe care ar merita să îi lăsăm pe copiii noștri să le vadă și să învețe din ele. Îmi aduc aminte de un moment din acesta în care Dorotea, fiica noastră cea mare, a venit la mine și a spus: mamă, m-am hotărât să-L urmez pe Domnul Iisus. Iar eu și m-am hotărât să mă botez. Eu tocmai traversasem o perioadă foarte grea, primisem un diagnostic greu, am traversat o operație foarte mare. Mai mult nu eram decât eram în momentul în care ea a venit la mine cu această veste. Și a fost un moment extraordinar în care am putut să-i vorbesc despre faptul că această cale, această hotărâre de a-L urma pe Domnul Iisus Hristos nu este un drum ușor. Este un drum care costă, este un drum în care Dumnezeu fixează coordonatele și termenii în care noi îl urmăm și ca și ființă umană, invitațiile și drumul pe care uneori El îl netezește înaintea ochilor noștri poate fi extrem de dificil. Dar și acum mi-aduc aminte că în timp ce povesteam împreună, am început să plângem. Și ea a zis, după ce mi-a ascultat pledoaria pentru acest drum, i-am zis: este o cale grea. Poate este cea mai grea cale de pe lumea aceasta, dar nu cred că există una mai bună. Dar cred că e important să le spunem copiilor adevărul întreg. Sigur, nu mai mult decât poate duce inima la fragilă la acea vârstă. Dar nu trebuie să vorbești doar despre binecuvântările care așteaptă și de prețul care adesea trebuie plătit pentru a avea parte de ele. Mă gândesc că voi, de fapt, în momentele când ați stat de vorbă, tu n-ai făcut altceva decât i-ai reamintit fetei, pe scurt, ceea ce a trăit în familia voastră, că ele au văzut și văile prin care ați mers și culmile pe care ați fost și v-ați bucurat. Și în suferințe mă refeream la văile acelea. Așa este. E bine să fii transparent. Ați trăit, practic, în fața copilelor voastre. E bine să fii transparent și să fii onest cu marile întrebări și întrebările acelea grele pe care situațiile grele le impun. Să vorbești despre ele pe față și despre posibilele consecințe. Dar în același timp, totdeauna spun, nu e suficient să vorbești despre necazuri și povara lor, trebuie să fii capabil să aduci lângă ele perspectiva lui Dumnezeu. Pentru că dacă dai numai prima parte, pierzi bucuria, pierzi motivația, pierzi cerul. Și spaima. Ce se întâmplă dacă ajung acolo? Când Ana era la operație, era în spital, cu acest diagnostic ampulopaterian, deci era un cancer care de obicei făcea destul de multe ravagii. O operație mare, la ora aceea era cea mare operație care se făcea în nordul țării, pe abdomen. Stăteam cu copiii acasă și copiii erau, câți ani aveau?
12-14 ani. Și eram împreună și n-am încercat să ascund copiilor că mama lor e bolnavă. Nici măcar să ascund că este o boală ușoară. Nici să ascund că urmează o operație. Am discutat despre asta. Am încercat să nu pun o povară mare decât poate duce inima lor. Ele spuneau, am înțeles foarte bine ce se întâmplă, dar n-am fost dezvăluite la ora aceea. N-am crezut că e chiar atât de grav. Pentru că după ce am făcut lucrul acesta, am stat și ne-am rugat împreună, conștienți fiind că doar Dumnezeu poate avea soluții la o astfel de boală. Chiar dacă am mers la medic și medicul și-a făcut datoria, Dumnezeu este Cel care dă izbăvirea chiar și pe mâinile medicilor. Și ele au trecut prin această experiență, învățând că Dumnezeu este adevărata resursă. Și în același timp cu lacrimi, în același timp cu o nădejde pusă în Dumnezeu, și în același timp am avut grijă să nu fie povara prea mare. Când mama lui Dana, fiind disperată, era fiica ei, era singura ei fiică, plângea în fața copiilor, am încercat să o trag deoparte să-i spun, vă rog să vă stăpâniți în fața lor, pentru că nu cred că le face bine. Sigur, trebuie să plângem și cu ei și înaintea lor. Dacă îmi plângi cu disperare, atunci copilul este descumpănit, pentru că nu mai înțelege nimic despre viață. De unde ne-am dat seama că n-a fost deloc ușor, când m-am întors acasă, în paralel cu patul nostru din dormitor erau făcute 2 paturi din cuburi. Și în toată perioada cât eu nu am fost acasă, deși erau, am putea să zicem, la debut de domnișorie, fetele au dormit pe lângă tată, de o parte și de alta, ca și cum ar fi simțit într-un mod nemărturisit nevoia de a fi mai aproape decât de obicei, pentru că nu aveau nicio problemă să doarmă în camerele lor. Și până atunci dormiseră. Dar atunci s-au tras și au dormit în paralel cu tata ca să aibă parte de un anumit fel de protecție. Dacă mă gândesc, dacă mi-aduc aminte, mama soacră are așa un umor deosebit și a luat-o pe mama la o discuție, așa, ca între mamele noastre și a spus: Cuscră, dragă, eu știu că ți greu și îți vine să plângi. Bagă-te în vană și atâta să plângi până se umple vana. Dar după aceea ridică-te, ștergeți fața și când te duci în fața fetelor, dă-le nădejde. Și cred că asta e foarte important, să le dăm nădejde. Nădejdea care îi fixă și îi stabilă. Și știu că sunt oameni care ne ascultă și oameni care au traversat adevărate tragedii și care probabil că ne-ar putea spune mult mai multe despre ce înseamnă să dai nădejde copiilor tăi în circumstanțele grele ale vieții, dar rămâne datoria noastră a părinților. Dar contează fiecare aspect, fiecare lucru pe care îl faci în viață. Dani întotdeauna a fost un om care și-a făcut timp să citească Scriptura. Și o spun și acum că o citește mai mult decât mine. Eu studiez mai mult Scriptura, de ea citește mai mult Scriptura și asta e meritul ei. Azi dimineața zic, hai să discutăm puțin despre ce urmează să facem la înregistrare și o stat un pic lângă mine și toată când am tras aer în piept, că o dispare. Când mă duc, era undeva bine ascuns să citea Scriptura și o să avea o oră jumate. Dar sunt vacanță acum, totdeauna se permite. Mi-a fi plăcut să discutăm puțin despre ce urmează să facem, dar mă rog. Și am făcut asta de când ne știm. Dar mă aduc aminte de fiica noastră, Dorotea, pe la vreo 5 ani, împreună cu sora ei, Andreea, și cu nepoatele ei, erau acasă să jucau cu păpuși, Din când în când Dorotea se oprea, mergea în pat, își lua o ceașcă mică de jucărie, care spunea că e cafeaua, își lua o carte, care de obicei o ținea invers, pentru că nu știa să citească, și citea. Și vineau celelalte nevastă, ce faci? Citesc Biblia și beau cafeaua. Deci ce făcea mama era lucrul important. Și am învățat de atunci un lucru, Biblia merită citită și merită pentru să o savurez, așa cum savurez o scriptură. Și cafeaua. Și o cană de cafea. De-aia l-a pus lângă cafea. Dar poate că vorbim prea mult despre noi. Probabil că am putea da foarte multe exemple. Cunoaștem, nu vreau să dau nume, o persoană foarte inteligentă care la vârsta adolescenței a luat-o pe o pantă a autodistrugerii. Și a alergat cu pași atât de repezi încât s-a intrat într-un grup de sataniști și a început realmente mintea să-i se întunece. Nu mai putea gândi nici măcar logic. Și era imposibil să o convingi că drumul pe care merge nu merge bine. Și ea spune, ceea ce m-a întors a fost că atunci când închideam ochii, vedeam ochii triști ai tatălui meu. Dar trebuie să înțelegi ce însemna ochii triști ai tatălui meu pentru ea. Însemna
că în spatele lor, acestor ochi triști, era o concepție despre lume și viață, pe care o împărtășiseră copiii de-a lungul vieții până în momentul acela. Era o concepție despre lume și viață care se materializează într-o viață care era un model pentru ei. Era o concepție despre lume și viață care se materializa printre altele și printre rugăciuni, sistematic, în fiecare seară. Împreună cu copiii, n-am prea văzut familii care să fie atât de disciplinate. Noi de familii extrem de disciplinate și a făcut timp, cât copiii au fost acasă, să stăie, să deschide Scriptura împreună. Toate aceste lucruri erau adunate în privirea tristă a tatălui meu, care n-a cicălit-o, care n-a încercat să o alunge de acasă, care n-a încercat să trântească toate lucrurile jos, ci doar să fie lângă ea. Dar ochii aceia care reflectau inima lui de tată, au fost suficient de puternici ca ea să nu se poată duce până la capăt. Și asta a însemnat întoarcerea ei și asta este la casa ei, o fată inteligentă, cu realizări și o fată smulsă, să zic eu, din brațele celui rău. Am văzut până aici că părintele trebuie să îl învețe pe copil, în primul rând, să se raporteze la Dumnezeu. Trebuie să mai existe ceva? Sau să rezumă totul la asta? Dumnezeu este singurul Dumnezeu. Este ultima autoritate. El este cel care trebuie ascultat. El trebuie să fie obiectul iubirii și obiectul supunerii noastre. Și faptul că legile lui și poruncile lui sunt demne de urmat. Viața în sine trebuie să fie o lecție obiectuală pentru a-L face de cunoscut pe Dumnezeu. Părintele trebuie să-L facă de cunoscut pe Dumnezeu pentru copilul său, desigur, prin modelul vieții sale. Pentru că dacă nu există model, orice ar spune, oricât ar fi de înțelept, nu ajunge la inima, poate la minte, dar nu la inima copilului. Și prin o învățătură sistematică, perseverentă și creativă. Adevărul este că ei învață mult mai mult despre Dumnezeu prin ceea ce văd că noi trăim, decât prin ceea ce noi spunem. Și există și zicala asta care ne spune că faptele strigă prea tare ca să putem să auzim ceea ce vor să spună cuvintele. Deci dacă cuvintele nu acoperă faptele, dacă cuvintele mele nu stau pe faptele mele, nu are importanță ce spun copilului meu. Problema omului în general și de ce a copilului, pentru că și el este un om, chiar dacă este un pui de om, este faptul că omul este răzvrătit față de Dumnezeu. Și asta este sursa întregii probleme ale rasei umane și ale omului și ale copilului. Și scopul nostru ca și părinți este să pregătim pe copilul nostru pentru veșnicie. Înainte de oricare alt scop, acesta este primul. În esență, omul fără Dumnezeu, deci și copiii noștri, sunt pierduți. Dar potențiali, ei sunt fii și fiice ale lui Dumnezeu. Părinții, pentru că ei sunt atât de valoroși și pentru că ei trebuie să atingă acest potențial, trebuie să fie un model pentru a arăta direcția în care trebuie să meargă pentru a dobândi acest statut de fi și fiice, dacă nu l-a dobândit până la ora aceea, și trebuie să depună efortul în rugăciune, pentru că dincolo de orice am face noi, avem nevoie disperată de atingerea lui Dumnezeu. Și cred că practica oricărui părinte ar fi să se roage pentru copiii lui, să-și facă timp sistematic să se roage pentru copiii lui. Țin minte că soția mea se roagă pentru soții fetelor noastre dinainte de a se căsători. Probabil că este o legătură și între rugăciunile ei și faptul că amândouă se căsători la 21 de ani. Nu știu, e doar o paranteză. Mă rog, dinainte de a se naște. Am spus de căsătorie, asta să spun, dinainte de a se naște. Înainte de a se naște, înainte de a fi concepuți. Dar după ce a fost conceput sistematic, s-a rugat pentru lucrul acesta. Nu numai să căsătorească, ci și cum să fie soții și, mă rog, o inimă de mamă. Deci trebuie să depui efort, spunem în primul rând, în rugăciune. Dar apoi trebuie să depunem efort în a învăța cuvântul lui Dumnezeu. A învăța acel adevărul de bază, care sunt cărămizile oricărei vieți, care pot avea rost și scop și sens în lumea aceasta. Și mai mult decât ai învățat cuvântul, trebuie să-i mentorăm atât timp cât mai rămân lângă noi în acest proces de a alerga prin viață spre Dumnezeu. Așadar, trebuie să fim modele, trebuie să ne rugăm pentru copiii noștri, trebuie să le dăm cuvântul la timp și ne la timp, cum ne spune și în Deuteronom, și să fim mentori pentru copiii noștri. Nu o să continuăm să vorbim acum despre ce ar mai urma după ce punem în copii cuvântul lui Dumnezeu și să învățăm să se raporteze la Dumnezeu, ce o să facem într-o emisiune următoare,
la care vă invit din nou și acum vă mulțumesc pentru participare și dumneavoastră, stimați telespectatori, vă mulțumesc pentru atenție. Până la următoarea noastră întâlnire, numai bine tuturor! La revedere!